Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Pești. Să vedem ce ne aduce luna iunie pentru voi dedicat. Primul eveniment de care vom avea toți parte este pe data de 3 iunie, când va avea loc luna plină în Săgetător în casa voastră a 10-a. Casa a 10-a este casa carierei, a profesiei, a chemării sufletului, a reputației, este scena publică, este cel mai vizibil loc din astrograma noastră. În opoziție, în casa a 4-a, avem soarele în Gemeni, care vă guvernează casa a 6-a. Soarele luminează această lună plină din casa a 4-a, care vorbește despre trecut, casa mea, rădăcinile mele, familia mea, părinții mei. Iar casa a 6-a vorbește despre serviciu, despre activitatea mea zilnică, despre modul în care am grijă de mine, despre sănătatea mea psihică, emoțională, fizică, spirituală, despre rutina mea de zi cu zi, despre nutriție. Iar luna vă guvernează casa a 5-a, a creativității, a copiilor, a iubirii, a bucuriei, a artei. Cum se leagă toată această poveste pentru voi? Săgetătorul este arhetipul care vede imaginea de ansamblu, iar luna plină vrea finalitate și conștientizare, vrea să treacă la următorul nivel sau vrea să lase în urmă ceea ce nu mai funcționează. În primul rând, pentru unii dintre voi, acest eveniment poate însemna retragerea din câmpul muncii cu onorurile de rigoare. Pentru alții dintre voi s-ar putea acum să vă dați seama că doriți să vă schimbați rutina zilnică din mersul la serviciu în lucrul de acasă. Sau poate aici este necesar să scoateți la suprafață ceva din subconștientul vostru. De ce petreceți atât de mult timp la serviciu? Sau de ce vă împinge așa cumva energia să stați mai mult în afara casei? Pentru că avem amprenta pusă pe casa 10, 4, 6 și 5. Puteți descoperi acum că ar fi mai bine sau că vă face mai multă plăcere să petreceți timp cu copiii voștri, să găsiți bucurie în casa voastră sau să vi se schimbe cumva colegii, relația cu colegii sau să plece de la locul de muncă un coleg drag vouă și este în regulă, pentru că nimic nu se pierde, totul se transformă. Puteți trece cu aceștia la alt nivel de prietenie, mai mult decât de colegialitate. Acest eveniment de lună plină va veni clar cu o schimbare legată de viața voastră socială, publică, de cariera voastră, de profesia voastră, care cere un alt nivel, un nivel superior acestuia în care vă aflați. Mai departe, pe data de 5 iunie, planeta iubirii, a banilor și a stimei de sine, Venus, intră în Leu, în casa a 6-a. Iată cum se leagă întreaga poveste acum. Casa a 6-a, după cum spuneam, este casa serviciului pentru ceilalți sau casa serviciului meu, drumurile pe care le fac zilnic către serviciu, sănătatea mea, grija pe care o am de mine însămi sau însumi, rutina mea și echilibrul dintre serviciu și casă, dintre cât muncesc și cât mă odihnesc. În acest context, Venus, fiind o energie benefică, aduce o manifestare creativă și bucurie aici, în zona aceasta. Fie vă regăsiți acum într-un colectiv unde vă face foarte mare plăcere să petreceți timp sau vi se oferă niște bonusuri pentru că Venus este planeta banilor sau primiți apreciere acolo și posibil, de ce nu, și o promovare sau descoperiți pasiunea pentru nutriție, pentru sănătatea voastră, începeți să faceți mai multe lucruri legate de acestea sau de corpul vostru fizic, începeți antrenamente, mișcare, exerciții care să vă ajute să vă susțineți. Tot aici, în casa a 6-a, avem legătura cu un mentor. Puteți acum să găsiți un mentor în viața voastră care să vă ajute la serviciu pentru un viitor, pentru avansare. Sau mai poate însemna un lucru că puteți trece la un alt nivel cu un coleg de care vă place sau care vă place, de la coleg la partener de viață. Practic să intrați într-o relație cu cineva de la locul de muncă. Pe 11 iunie, Pluto, planeta puterii și a transformării profunde psihologice, se întoarce în Capricorn, în casa voastră a 11-a, după câteva luni petrecute în Vărsător. Până prin octombrie va sta aici.
și vine cu nevoia de finalitate a acestei transformări, lucruri care au rămas aici cumva suspendate în aer. Transformare legată de viitorul vostru, de planurile voastre înalte, de țelurile voastre, idealurile voastre, dorințele voastre, cele mai profunde. Fie vă schimbați acum planurile de viitor, fie vă schimbați idealurile, visurile pe care le aveți. De ce? Pentru că ați ajuns la un deznodământ, un moment fericit în viața voastră, ați atins un ideal, v-ați atins un sens, un scop, un cel și acum treceți la următorul. Sau aceasta mai este și casa grupurilor sociale, a grupurilor de oameni care ne pot ajuta pentru viitorul nostru și aici trebuie să transformați ceva. Fie să vă găsiți oamenii potriviți care să vă ajute de acum pentru viitorul vostru, de acum pe mai departe în ceea ce vă doriți voi să întreprindeți, sau vă dați seama că sunteți alături de oamenii nepotriviți, că undeva se scurge energia, pierdeți timpul, vă pierdeți direcția de la ceea ce v-ați propus. Puteți să descoperiți acum că vă place psihologia. Este și casa onorurilor înalte. V-am spus, cumva se transformă ceva. Treceți de la o etapă la alta, cu onoruri, cu merite în această conjunctură astrală. Puteți primi o diplomă, o recunoaștere, care să vă ajute să vă simțiți mai bine. Tot pe 11 iunie, Mercur intră în Gemeni, în casa a patra. Iată cum se activează casa a patra despre care am vorbit anterior. Casa copilăriei mele, casa mea, rădăcinile mele, relația cu părinții, relația cu trecutul, strămoșii mei. Mercur este planeta intelectului, a comunicării, vorbește despre tehnologie, dar vorbește și despre comerț. Poate acum vă vin idei să vă cumpărați o casă, să vă mutați de acasă, să vă mutați cu părinții voștri sau să vă mutați în casa părintească. Sau să vă mutați din casa părintească în casa voastră nouă. Pentru alții dintre voi poate însemna că vă doriți să studiați ceva de acasă pentru cariera voastră sau să începeți să lucrați de acum înainte de acasă. Mercur înseamnă planuri noi, idei noi care vin iute și care se pot finaliza într-un timp foarte scurt. Sau vă vin idei de reamenajare, de înfrumusețare a casei voastre. Mai departe, pe 17 iunie, Saturn retrogradează în Pești, în casa voastră întâi. Saturn este lordul karmei și al timpului, este cel care rulează programul îmbătrânirea pentru noi toți, maturizarea și asumarea responsabilităților. Casa întâi este casa eului, a modului în care mă văd eu pe mine, dar și a modului în care mă văd ceilalți pe mine. A modului în care vreau să fiu văzut și reținut de cei din jurul meu sau a percepției celorlalți despre mine când îmi simt energia. Saturn poate fi o energie ușor restrictivă pentru că vrea maturitate. Aici voi îl aveți pe Neptun încă de prin 2012, care este idealul, care este iluzia, dar care este și spiritualitatea și atingerea unei vibrații foarte înalte. Poate până acum oamenii v-au perceput greșit, iar de acum înainte Saturn vă ajută să lucrați la imaginea voastră de sine, astfel încât ceea ce sunteți voi să fie și ceea ce văd alții despre voi că sunteți. Să nu mai fiți interpretați greșit sau poate judecați pe nedrept. Această retrogradare are legătură cu internalizare, cu introspecție, cu eliberarea de o karmă, poate cu eliberarea de un mod de a gândi despre voi, poate voi acum vă schimbați imaginea despre voi înșivă. Poate fi și la propriu, să vă schimbați imaginea și aspectul fizic sau să începeți o dietă, pentru că Saturn ajută foarte mult în diete. Spre exemplu, când Jupiter tranzitează casa întâi, șansele sunt să acumulăm kilograme. Cu Saturn aici, șansele sunt să pierdem kilograme. Evident, să depunem și un mic efort, asta spune Saturn. La fix o zi după, pe 18 iunie, avem luna nouă din Gemeni, tot din casa voastră a patra. Iată cum casa este importantă în această lună pentru noi sau atenția direcționată pentru voi dedicată în această zonă. Poate vreți să cumpărați o locuință nouă sau relația cu părinții voștri este importantă. De ce spun asta? Pentru că noi de acolo ne luăm
deprinderile comportamentale din viața de adult. Învățăm hipnotic până la 7 ani cine suntem și atunci puteți, prin această lună nouă, să vă trasați noi direcții și noi intenții, mai ales că Saturn este retrograd în semnul vostru, să vă desprindeți puțin de karma neamului sau să vă desprindeți puțin de ceea ce înseamnă neamul și strămoșii sau să îi înțelegeți, să îi cercetați, să descoperiți lucruri despre ei, pentru că de îndată ce îi veți cunoaște mai bine pe ei, vă veți cunoaște de fapt mai bine pe voi. Tot aici puteți avea noi idei despre cum să lucrați de acasă, cum să studiați de acasă, cum să vă mutați activitatea profesională acasă dacă vă doriți acest lucru, cum să faceți cursuri sau cum să vă conectați mai bine la cei cu care locuiți. Eu sper să aveți o lună minunată, așa cum vă doriți voi, și să vedem acum ce spun și cărțile oracol. Uite, dacă a depus rezistența aici, înseamnă că este ceva. Încep să scriu acum. Creativitate, expresie și inspirație. Și vorbim despre strămoși. Se pare sau s-ar putea ca voi să aveți un talent moștenit de la cineva din familia voastră pe care acum îl puteți manifesta liber și creativ pentru a vă deveni profesie. Pentru alții dintre voi, conectarea cu strămoșii vă va face foarte mult bine, dar mai mult decât atât, se pare că energia paternă, pentru că pentru Doamne Casa Patra este energia paternă și nu numai, depinde de caz, dar iată cum energia paternă aici va dat într-o oarecare măsură tonul în viață. Sau poate voi acum vă asumați responsabilitatea casei voastre. Este necesar să petreceți mai mult timp în casă sau să vă orientați atenția la 180 de grade de la carieră către casă. Pentru copii, să le fiți mentor, pentru studii, unii copii vin, alții copii pleacă, ceva de genul acesta poate fi. Sau să vă apucați de scris un jurnal, niște idei, o carte, să studiați ceva. Aici avem să lăsați ceva mai departe. După cum spuneam, puteți să descoperiți niște jurnale vechi sau să vorbiți așa din aproape în aproape prin viu grai lucruri interesante despre familia și neamul vostru care să vă ajute pe voi acum în momentul prezent, dar și în viitor. Pentru alții dintre voi este o lună foarte creativă, care are legătură cu casa și cu neamul vostru, prin care vă veți ajuta pe voi înșivă la nivel de imagine, despre voi înșivă și despre cum credeți voi că sunteți, despre descoperirea eului autentic și reconectarea cu intuiția. Pentru că toate aceste lucruri se proiectează în viața noastră de adult la nivel de relație. Să ne bucurăm de muzică, instrumente muzicale, sunet și ton, vibrația. Casa copilăriei voastre va da tonul vieții. Sunteți cine sunteți astăzi din această cauză sau datorită acestor lucruri, în funcție de caz, evident. Și aceste lucruri vin pentru voi ca o conștientizare, pentru că Pluto în casa 11 vă cere această transformare pentru viitorul vostru, pentru a fi mai buni și pentru ca viitorul vostru să fie mai bun. Unii dintre voi descoperiți, v-am spus că aveți un talent ancestral sau ar trebui să începeți să descoperiți. Cu siguranță aveți. Nodul și relațiile, interconectarea dintre relații sau relațiile voastre interpersonale sau relația cu partenerul de viață. Iar aici am numărul 35, relația cu rudele mele, vecinii mei, cei de pe lângă casa mea și 5 copii. Aceste două lucruri sau aceste două aspecte din viața voastră vor necesita atenția voastră, dar și partenerul vostru, la nivel de banii partenerului meu, la nivel de siguranță, la nivel de sexualitate și intimitate. Aici va trebui să vă eliberați cumva, să alocați această atenție, să îi ajutați
pe ei în ceea ce au de făcut sau ei vă ajută pe voi prin simpla lor prezență, pentru că voi conștientizați de ce aveți poate anumite provocări sau blocaje. Intuiția voastră vă va spune, vă va ghida către eul vostru autentic și conexiunea cu rădăcinile, casa patra. Să vedem către ce vă veți orienta voi așa foarte concret. Abundență, abundență, planul material. Viața voastră realmente are legătură cu strămoșii voștri. Vedeți ce s-a întâmplat acolo pe arborele vostru genealogic și vă schimbați viața. Luna aprilie, aici avem arhetipul berbec, taur, balanță scorpion, iată casa 7-a, casa 2-a, casa 8-a și casa 1. Imaginea voastră despre voi tot timpul trebuie să fiți într-un anume fel pentru, și aici să vă spuneți voi ce urmează după puncte. Aveți de confirmat ceva, aveți de mulțumit pe cineva sau din cauza cuiva ați luat niște decizii care v-au dus într-un anume punct în care vă aflați astăzi sau ați avut niște provocări pentru că nu v-ați ascultat intuiția, pentru că v-a fost teamă, nu v-ați simțit în siguranță sau pe cont propriu independenți. Aici avem o energie masculină tânără. Aveți de-a face cu o energie masculină tânără. Poate fi un copil adolescent sau preadolescent sau un frate mai mic sau un văr primar sau cineva din jurul vostru, dar o energie masculină mai tânără. Și aici avem un inel spart, rupt. O iau pe calea mea sau mă despart de fie cineva cu care am o relație, dar de iubire, fie dintr-o afacere. Deci casa 10-a și casa 7-a. Ce înseamnă aceste lucruri? Ajung la o concluzie că trebuie să schimb ceva la nivel de profesie sau ceva ce se schimbă la nivel de profesie. Acum, de fapt, mă ajută să mă transform. Este necesar să las niște lucruri să treacă, pentru că nu mai servesc și pot vedea asta din evenimentele care mi se întâmplă zi de zi sau dintr-o relație de iubire care nu este neapărat ceea ce pare. Casa 5-a vă guvernează luna. Poate aveți de-a face cu cineva care face 3 pași înainte, unul înapoi sau unul înainte, 3 înapoi, o energie a racului sau care are așa o instabilitate emoțională, ceva traume pe acolo sau care este foarte reținut, foarte închis, vine, atacă, fuge, ceva de genul acesta și apoi acea relație de fapt vă duce în declin, nu în împlinire. Pentru pești, la nivel de relație, identitatea. În luna iunie voi vă puteți descoperi identitatea pentru împlinire, pentru desăvârșire. Semănați foarte mult cu unul dintre părinții voștri și acest lucru fie v-a ajutat foarte mult, fie v-a încurcat foarte mult, pentru că nu înfățișarea fizică este cea care este importantă aici, ci tiparul comportamental, energia. La nivel de relații, de ce sunteți așa de nemulțumiți? Aveți o nemulțumire. Aveți o nemulțumire. Nu sunteți voi înșivă aici. Sau cineva v-a respins și este în regulă că a făcut acest lucru, pentru că asta vă activează vouă mai mult forța din voi înșivă. Să vedem. Pentru alții dintre voi aveți de-a face posibil cu un partener care este nemulțumit oricât de mult ați face voi, pentru simplul motiv că este poate arogant sau dominant, poate un narcisist. Voi
Da, cam atrageți genul acesta de oameni. Am arhetipul peștilor aici, am fecioară critică, multă taur, dar nu neapărat un scorpion. Pentru alții dintre voi poate aveți de face cu un partener care are o adicție. O văd pe cea a alcoolului predominant aici și atunci acest lucru vă dă pe voi peste cap pentru că partenerul vostru seamănă foarte mult cu cineva de la voi din familie, tata sau cineva din neamul vostru. Și atunci aceasta este cartea Fecioarei. Puteți ajuta această persoană prin faptul că Venus vă intră în casa 6 cu foarte multă iubire, să înceapă o terapie sau să aibă mai multă grijă de sine. Pentru alții dintre voi, aceștia sunteți voi care respingeți pe cineva. Sau cineva v-a respins, cineva foarte dominant, posibil ușor egoist, deși aveați o relație foarte armonioasă. Sau aceasta este energia despre care v-am vorbit aici, din casa a 5-a, ați început să ieșiți cu cineva, voi, pentru că l-aveți pe Saturn retrograd în casa 1, să vă fi făcut iluzii că lucrurile se întâmplă și merg într-o anumită direcție, dar această persoană să fie de fapt detașată și să nu vă aducă nimic bun în viitor. Pentru cei care sunteți singuri, dacă ieșiți din această stare de nemulțumire, rupeți, desfaceți acest nod al trecutului, puteți intra într-o relație cu cineva care este foarte hotărât, foarte curajos, foarte puternic, o energie masculină foarte puternică sau o energie feminină, dar o energie feminină foarte atrăgătoare, foarte hotărât, așa. Să vedem despre ce este vorba. Iar unii dintre voi aveți așa o stare de apatie care are legătură, sau nemulțumită, care are legătură cu finanțele și cu partenerul vostru. Dacă sunteți persoane singure, stima de sine vă este foarte jos, imaginea voastră este foarte jos și trebuie să vă recăpătați aici, să vă repoziționați corect. Dacă sunteți despărțiți, atunci acea respingere a fost pentru voi o binecuvântare, pentru că s-ar putea să fiți într-o relație cu altcineva, dar gândul să vă fie la altcineva. Și asta se poate. Aici avem Împăratul. Puteți să faceți ceva în această privință. Pentru unii dintre voi s-ar putea să aveți diferență de vârstă foarte mare în relație și acest lucru să fie un impediment sau familia voastră să vă spună acest lucru și pe voi să vă încurce. Pentru alții dintre voi văd că aici sunteți Împăratul și persoana la care vă gândiți voi este Regele de Bâte. Deci aveți cu cine lucra. Numai că Împăratul este foarte stăpân pe sine și iată că ori voi, ori persoana voastră dragă sau persoana la care vă gândiți voi acum sunteți foarte, foarte chibzuiți, foarte controlați. Iar celălalt este foarte focos și foarte iute, foarte rapid, vrea totul să se întâmple acum. Și aveți nevoie de un echilibru. Venus vă intră în casa a 6-a, în casa echilibrului. Diavolul. Unii dintre voi aveți un soi de atașament și o energie joasă, ceva ce ați preluat în copilăria voastră vă încurcă acum și cel mai probabil ați atras în viața voastră un partener narcisist sau care seamănă foarte mult cu cineva din familia voastră, după cum am spus. Și atunci v-ați închis în voi și ați avut numai neplăceri de-a lungul vieții. Posibil să vă fi căsătorit cu cineva, iubim pe altcineva. Sau alții dintre voi aveți o conexiune karmică cu cineva de care nu puteți să vă eliberați. Ba, puteți să vă eliberați pentru că apare 3 de cupe aici, care spune bucurie. Bucurie. Aveți cheia, aveți soluția, dar această soluție implică un ajutor de la cineva drag vouă. Pentru alții dintre voi v-am spus că persoana la care vă gândiți voi are niște adicții, niște dependențe. Pot fi orice fel de dependențe. Poate fi o dependență emoțională sau poate avea așa stări, când, cum. Sau poate nu a fost lângă voi atunci când ați avut voi cea mai mare nevoie. Dar se deblochează ceva foarte important pentru voi la nivel de relație aici. Și avem lumea. Închideți o karmă a relațiilor, să știți.
dragii mei. Ceva foarte, foarte puternic aici se întâmplă pentru voi la nivel de relație. Ia să mai vedem ce face împăratul aici. Este momentul să vă preluați controlul asupra vieții, pentru că în acest moment sunteți ca peștele în apă, fluctuați și voi în funcție de cum s-a dat starea vremii de afară. Dacă persoana la care vă gândiți voi este bine, sunteți și voi, dacă nu, nu, și tot așa. Unii dintre voi posibil să fi avut parte de cineva care a avut atașamente față de bani, sau poate voi, pentru voi contează foarte mult acest lucru, deși nu cred că este cazul, dar nu am de unde să știu și atunci trebuie eliberare din acel tipar. Ce aduce împăratul aici? Aduce 4 de spade. Posibil să aveți de-a face, dacă sunteți căsătoriți, cu un vărsător sau cu un partener detașat care se bucură de casă, pentru că aveți casa 4-a activă, dar este mai tot timpul pe drumuri. Și voi, fiind singure așa, nu prea știți cine sunteți, nu vă simțiți împliniți la nivel de relație și de iubire. Pentru alții dintre voi, posibil să aveți provocări cu somnul și tocmai de aceea să nu fiți neapărat lucizi în această direcție. Știu foarte mulți pești care au provocări cu somnul pentru că au o energie activă de vărsător, pe Mercur în vărsător, și e multă activitate mentală acolo care nu te lasă să dormi bine. Pentru alții dintre voi aici, 4 de spade spune că sunteți în lipsa comunicării cu cineva, dar acel cineva o face intenționat. Nu din întâmplare, nu vorbiți. Diavolul vine aici cu 5 de cupe. Atenție să nu picați în depresie. Dacă sunteți în această stare, trebuie să vă schimbați. Saturn în pești spune, trebuie să trăiești, să asumi responsabilitatea asupra vieții tale, să trăiești viața la maximum. O puteți face prin creativitate și prin muzică, prin suneti, prin frecvență și prin ceea ce spuneți. 2 de monede, aveți o șansă de reconectare cu cineva foarte drag aici. Asul de monede se transformă în 2 de monede, o șansă foarte bună. Dar pe ce linie vă duceți, către ce vibrație? Pentru că de întâlnit aici, către 3 de monede, vă duceți. Și avem moartea, o situație care se transformă, lumea, o încheiere, o relocare, ceva ce se întâmplă aici, renaște de fapt. Dacă nu comunicați acum cu cineva, această pauză este de fapt o renaștere pentru unii dintre voi. Această separare, această ruptură este menită pentru voi aici, este pusă aici în calea voastră de către sufletul vostru, divinitate, cine vreți voi, cum vreți voi să le spuneți, pentru ca voi să vă reconectați cu intuiția voastră. Pentru că este important, așa ajungeți la abundență. Voi sunteți semnul spiritual. Pentru alții dintre voi se transformă o situație, da, acest împărat lasă garda jos și revine la pasiune, revine la încredere. Unii dintre voi v-ați pierdut încrederea în partenerul vostru de viață. Poate voi sunteți împăratul și trebuie să vă recăpătați încrederea în partenerul vostru de viață. Iar alții dintre voi, dacă aveți un partener cu provocări și cu adicții, poate primi ajutor, veți găsi o soluție și se transformă situația. Sau este necesară o situație aici, puterea. Da, aveți puterea să faceți toate aceste lucruri și să vă schimbați voi și să vă transformați, atât voi cât și partenerii voștri. Dacă sunteți persoane singure, atunci trebuie să găsiți în voi puterea de a vă transforma și de a lăsa în spate trecutul și de a vă clarifica mental puțin trecutul, de a descoperi cine sunteți cu adevărat, pentru că deveniți magnetici, da? Venus în casa 6 spune că în toate drumurile pe care tu le faci îți poți întâlni alesul. Îți poți întâlni alesul plecând de la serviciu către casă sau la serviciu, sau un coleg de serviciu acum să devină o relație de lungă durată pe care o poți avea. Poți înlătura din viața ta această toxicitate, vine cu bucurie. Această ruptură se termină un tipar al suferinței aici pentru voi și vă puteți reconecta cu cineva. Aici văd că sunteți într-o familie, că puteți avea parte de stabilitate, că sunteți în echilibru. Trebuie să vă recăpătați echilibrul. Dacă se aud zgomote în
culise este cățelușa mea care doarme și pe care nu o mai trezesc acum pentru că ar însemna să întrerup activitatea. Ce face diavolul aici? Lumea. Tot ce nu a funcționat pentru voi până acum a fost înălțarea voastră vibrațională. Dacă v-ați despărțit de cineva, este absolut o binecuvântare. Ce avem aici? 10 de monede. Pentru ca voi să vă duceți către drumul potrivit vouă, către familia potrivită vouă. Vă îndreptați către familia potrivită vouă. Și aceasta se va manifesta atunci când voi vă reconectați cu familia voastră. Dacă nu vă înțelegeți bine cu mama, tata, voi vă respingeți viața. 6 de monede. Să vă recăpătați echilibrul. Poate unii dintre voi aveți nevoie de terapie sau să vorbiți cu cineva, cu un mentor, să vă găsiți un mentor și pe partea de sănătate, și pe partea de nutriție, și pe partea spirituală, de cineva care să vă întinde o mână de ajutor, pentru că lucrurile aici stau un pic mai bine decât le vedeți voi acum pentru unii dintre voi. Pe partea materială avem 5 de spade, puterea, 10 de băte și 7 de spade. Pe partea materială, unii dintre voi să știți că vă sabotați singuri. Duceți un greu care nu vă aparține doar pentru că aveți impresia că trebuie sau că puteți voi să o faceți așa. Însă, atenție, că vă alocați mai mult timp serviciului decât casei. Aici este o carte a voinței interioare, a puterii interioare. Voi fugiți de niște lucruri care au legătură cu sufletul vostru aici. Din nou, unii dintre voi. Pentru alții dintre voi văd că lăsați în urmă niște conflicte de la serviciu și vă îndreptați către altceva. S-ar putea să schimbați un serviciu, s-ar putea să schimbați un rol sau s-ar putea să schimbați, să ieșiți la pensie. Gata, s-a terminat. Și acest lucru este ce trebuie să se întâmple. Iar alții dintre voi s-ar putea să aveți o idilă la locul de muncă și acest lucru să se fi aflat și să nu vă convină. Unii dintre voi s-ar putea, după cum spuneam, să lucrați mai mult decât este cazul. Să fiți efectiv epuizați mental, fizic aici. Atenție cum vă alocați energia. Iată, casa 6. Este nevoie de un pic de echilibru acolo. 6 este o carte a soluțiilor, a echilibrului. Este nevoie de vindecare. Chiar dacă aveți foarte mult succes și spuneți, lasă că pot, ce bine merge acum. Trebuie să vă gândiți și la viitorul vostru, la lucrurile pe care nu le vedeți. Casa 12 este casa izolării, a medicinei, a spitalelor, să nu ajungeți să vă îmbolnăviți. Deci, atenție, fiți cu băgare de seamă aici. Este o prevenție, nu este o afirmație. Diavolul, împins de la spate de dorința de a fi bine sau de a fi un provider, de a fi cel care susține casa, fac toate lucrurile acestea. Din nou puterea, dar, da, sunteți puternici, pentru copii faceți acest lucru, poate sunteți mame singure sau părinți singuri, pentru că, iată, partenerul pe care l-am văzut nu contribuie sau nu are un serviciu sau poate este bolnav. La acest lucru nu m-am gândit fiind vorba despre casa 6-i drept. Dar nu este locul vostru să faceți atâtea. Pe termen lung nu va funcționa, vedeți? Nu va funcționa. Este important să vă deconectați puțin, dacă aveți o idilă la locul de muncă. Să nu se întoarcă toate chestiile astea cumva împotriva voastră. Regina de spade. Poate aici aveți un conflict cu o șefă sau cineva este cu ochii pe voi și atunci ați intrat în vibrația aceasta toxică sau poate ați fost descoperiți de resursele umane, nu știu cum se spune. 6 de cupe, din nou, este nevoie de armonie pentru că dorința voastră vă duce într-un loc greșit. Aici poate fi un divorț din care să aveți succes, dar după care să fii rămas cu o părere tristă, cu un gust amar, sau o separare pur și simplu de un partener din afaceri, să credeți că ați avut succes, dar că încolo nu, de fapt nu a fost succesul vostru, vreți succes, o luați pe cont propriu, pentru că 10 de bâte se duce către asul de bâte, care spune eu singur pot și am succes. 3 de bâte, găsiți o soluție, răsare soarele pentru voi aici, găsiți oamenii potriviți alături de care să vă bucurați. Ia uite,
Momentan nu se încheie ceva pentru că voi sunteți prinși în acest conflict și compromis. Voi vă dați acordul cuiva, continuați un tipar, o rutină, ceva acolo, de teamă de a fi pe cont propriu. Ei, lumea vă va oferi un sfârșit, dar și un nou început organic care vă va aduce bucurie. Dar trebuie să vedeți voi să conștientizați acest lucru prin casa întâi, prin Saturn, pentru că aceasta este cartea peștilor. O altă perspectivă. Pe plan emoțional, ce frumos, vedeți. Asul de cupe, vindecarea de care aveți voi nevoie, aici este de fapt certitudinea care apare. Se întâmplă ceva în viața voastră care vă oferă certitudine și garanție, pentru că voi aveți nevoie de elementul pământ pentru a vă simți bine. Și iată vine și 6 de bâte, succesul. Fie la locul de muncă primiți acea apreciere, fie vă faceți alte planuri de carieră care vă oferă mai multă liniște, echilibrare energetică acolo, fie pur și simplu aici se armonizează lucrurile. Poate aveți doar o dispută temporară cu cineva, cu persoana voastră dragă, posibil discuții de la bani care să se amelioreze. Cineva face aici un pas, dar mai lent așa, mai nehotărât. Să vedem. Cavalerul, iată. Se face un pas, aveți 3 ași. Deci până la urmă, după ce traversați așa toată luna asta, cumva lipsiți de energie, lipsiți de vlagă, dintr-o dată se întâmplă ceva care va aduce vouă această vibrație înaltă, pasiunea, iubirea, vindecarea și garanția că totul este bine. Cavalerul de spade, niște acte, niște studii sau o discuție de care fie voi acum fugiți, fie partenerul vostru, dar se va întâmpla. Această discuție se va întâmpla. Cineva va înceta să fugă și va sta față în față cu voi. Cu asul de cupe aici sunt și scuze, 4 de cupe. Dacă cineva fuge acum, iată. Pentru că a fugit, ne întoarcem aici. Ați fost voi nemulțumiți. Deci până la urmă persoana aceasta de aici se întoarce. Obțineți un dialog, să-i spunem, cu persoana la care vă gândiți voi. Regina de spade și Regina de spade va sta de vorbă. Vedeți? Regina de spade va sta de vorbă. Sau poate cineva vă va reproșa vouă ceva sau voi reproșați ceva acestei persoane, dar vor fi, poate nu reproșuri, ci va fi o discuție foarte serioasă, cu termeni și condiții, cu iubire multă, cu pasiune multă, dar ceva trebuie să se limpezească acolo pentru că ne lipsește asul de spade. Ceva n-a stat bine în comunicare aici în ultima perioadă. Împăratul, iată. Împăratul. Ori voi, ori partenerul vostru sunteți împăratul, îl avem și aici. Unul dintre voi este mai emoțional, celălalt mai ancorat în planul fizic și uite cum se face lumina aici până la urmă. Prin comunicare veți rezolva toată luna. Sau dacă vorbim despre copii, aici este nevoie să puneți condiții, să trasați niște condiții pe care aceștia evident nu le vor îmbrățișa, nu, nici de departe, dacă aveți adolescenți sau preadolescenți, pentru că ei sunt cool, acum vor să se simtă bine, dar voi spuneți nu. Avem de făcut 1, 2 și 3, astea sunt condițiile, deși te iubesc, am grijă de tine, uite, astea sunt condițiile și acest mic conflict poate fi aici, care din nou se rezolvă cu consecvență, persistență și rutină sănătoasă. La nivel spiritual, așa, căpătați din înalt un imbold, dar este mai degrabă o atingere iubitoare, niște lucruri, visați niște lucruri care vă dezvăluie așa niște informații importante despre viața în care sunteți, despre viața pe care o avem, lumea în care trăim. Avem 8 de spade, o depresie, poate a voastră sau partenerului vostru, dar sunt gândurile voastre cumulate aici, grijile voastre, să nu fiți descoperiți sau o frică
care trebuie să înceteze, iată, legat de copii, aveți o frică, trebuie să vă relaxați puțin. V-am spus, roata destinului, casa 10-a și aici casa a 4-a. Poate copiii voștri v-au mințit în legătură cu ceva, uite-i, și voi ați rămas tare triști, dar avem berbecul, un nou început și avem și aici un nou început. Nu avem cum să evităm niște lucruri, pe unele dintre ele trebuie să le acceptăm așa cum sunt, cu încrederea că în permanență iubirea triumfă, avem steaua, o vindecare. Intuiția este foarte important să vă o folosiți. Iată-l pe Pluto și pe Saturn, că ambii transformă acum, o transformare. Aici v-am spus, dacă cineva are vreo dependență, poate rezolva acest lucru sau să vorbiți despre aceste lucruri. Ce este al tău este pus deoparte. Vă împăcați sau rezolvați sau discutați cu cineva și o situație se transformă aici, pentru că la bază este iubirea. Avem inițialele V, U, X și M și acest pește. Tăiați un tipar destructiv din viața voastră. Voi aveți o alegere de făcut. Voi veți avea o alegere de făcut. Unii dintre voi vreți să vă schimbați mașina sau puteți să vă schimbați mașina acum. Atenție, da, să nu fiți naivi, să o verificați bine înainte. Unii dintre voi aveți de lucrat cumva la emoțiile voastre, la trăirile voastre. Iată, o etapă foarte spirituală. Aici îmi lipsește AU și aș fi avut OM, sunetul acela spiritual. Da, aveți nevoie de meditație, de relaxare, de elevare. Vocea. Atenție la ce spuneți, pentru că manifestăm. Și când vă spun, vă vorbesc din experiență, că de multe ori mai spun și eu câte una alta și îmi dau seama ulterior și apoi regret. Un rac, casa 4-a, luna. Cele două lunații sunt importante. Cheia, vă aduc o cale, o vindecare. Unii dintre voi plecați într-o vacanță. Pentru alții dintre voi treburile de la serviciu vor fi o prioritate. Trebuie acolo făcută curățenie într-o perspectivă. Și iată pe voi, vă avem aici Saturn în pești. O transformare la nivel de imagine, de sine, trebuie să aibă loc aici. Cum vă percepeți voi, vă percep și ceilalți. În funcție de vibrația voastră atrageți și oamenii din jurul vostru. Cam atât, dragii mei, vă mulțumesc tare mult, să fiți bine sănătoși, să aveți o lună minunată și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!